Mica Sirenă și monstrul apelor. O nouă aventură. Într-un regat subacvatic plin de culoare și viață, trăia o sirenă pe nume Alice. Cu părul mătăsos verde ca algele și ochii albaștri ca marea, era cea mai curioasă dintre toate sirenele. Într-o zi, în timp ce explora recifele de corali, a auzit povești despre un monstru care trăia în adâncurile oceanului, într-o peșteră întunecată și misterioasă. Toate celelalte sirene se temeau de această creatură, spunând că avea ochi roșii strălucitori, dinți ascuțiți ca niște cuțite și o putere uriașă. Dar pe Alice aceste povești o fascinau. Ea nu vedea monstrul ca pe un dușman, ci ca pe o enigmă de rezolvat. Cu inima plină de curaj, Alice a decis să-l caute pe monstru. Înarmată doar cu o scoică strălucitoare, pe care o considera un talisman norocos, a pornit într-o călătorie periculoasă. A traversat păduri de alge, a înotat prin tuneluri întunecate și a evitat numeroase creaturi marine. În cele din urmă a ajuns la peștera misterioasă. Era întuneric beznă înăuntru, iar apa era rece și tulbure. Cu inima bătând cu putere, Alice a înotat mai adânc. Și atunci l-a văzut. Monstrul era și mai mare și mai înfricoșător decât și-l imaginase. Avea tentacule lungi și lipicioase și o gură uriașă. În loc să fugă, Alice a făcut ceva neașteptat. A îndreptat spre monstru scoica strălucitoare. Lumina ei blândă a luminat peștera întunecată, iar monstrul s-a oprit din mișcare. A privit-o pe Sirenă cu ochi mari și rotunzi. După câteva clipe, monstrul a întins un tentacul și a atins scoica. Alice și-a dat seama că monstrul nu era rău, ci doar singur și speriat. De-a lungul timpului, el fusese alungat de celelalte creaturi marine din cauza aspectului său înfricoșător. Alice a petrecut mult timp cu monstrul, vorbindu-i și arătându-i că nu are de ce să se teamă. Încet, încet, monstrul a început să se schimbe. A devenit mai prietenos și mai jucăuș. Când s-a întors în regatul său, Alice le-a povestit tuturor despre prietenia ei cu monstrul. La început, celelalte sirene au fost sceptice, dar când l-au văzut pe monstru, și-au dat seama că Alice avea dreptate. Monstrul nu era un dușman, ci un prieten care avea nevoie de o șansă. De atunci, monstrul a trăit în pace cu celelalte creaturi marine, iar Alice a devenit eroina regatului subacvatic. Povestea ei a arătat că prietenia poate învinge frica și că nu trebuie să judecăm pe nimeni după aparențe.